domnilor, totul va fi bine. Să-l primim cu cele mai puternice aplauze pe Andrei Ungureanu! Exact, da. Dacă mă pricep la oameni, vei fi senzațional. Da. Băiatul cu turet. Stai. Hai să luăm treptat. O luăm treptat, da. Salut, eu sunt Andrei. Salut. Am 65 de kilograme cu sindromul Turet. Băi, am văzut pe drum că el a avut câteva mișcări, câteva contracții, știi? Dar eu n-am crezut că ele sunt necontrolate. Am atâtea ticuri încât fața mea face echivalentul la câte 2 ore de sală zilnic. Heba. Cred că mi-am dat seama după vreo 20 de secunde. Ce înseamnă sindromul Turet? E atunci când corpul meu se mișcă involuntar, scoate sunete involuntar și vă înjură involuntar. Bine, asta nu înseamnă că o să vă înjur pe voi, dar nu înseamnă nici când o să o fac, știi? Stai să vezi când votăm? Exact ca la Chelu. Numai că la mine boala nu a avansat așa de tare. Buci! Ai avut noroc! Mi se pare că am auzit Turet la un moment dat și tot n-am perceput efectiv. Și după aia când mi-am dat seama, a fost primul impuls să nu cumva să râd. În continuare o să vă povestesc unele întâmplări din viața mea, unele amuzante, altele și mai amuzante, în care acest amic al meu, Taurete, așa l-am botezat, e cu mine peste tot și în cele mai nepotrivite momente. Heba! Foc! Hei! M-am și întors spre public, știi? Și le-am făcut semne, dar nu știu ce semne am făcut. Adică râdeți, dar cu grijă, nu știu ce era în mintea mea, adică era un cumul de... Păi, potoliți-mă. Dar cât ai reușit să râzi, nu știu, te detașezi? Nu, a durat foarte, foarte mult, pentru că mi-am dat seama foarte repede că el în scopul acesta a venit și că el așa tratează această treabă. Am revenit la Ai Umor. Înainte de pauză, Andrei a urcat pe scenă și s-a prezentat. Salut, eu sunt Andrei. Salut. Am 65 de kilograme cu sindromul Turet. Apoi, imediat a reușit să capteze toată atenția juraților. Dar ce spun eu a juraților? A noastră, a tuturor. O să am câteodată o să am mai multe ticuri, așa că... Da. Hei, exact. Mulți mă întreabă care e cel mai jenant moment din viața mea, pe scurt toate. Noi avem așa o comunicare, eu cu Taurete, știi, comunicăm o dată, da, o dată, nu. Acum câțiva ani am avut un tic în care făceam da, nu. Și ziceam asta, da, da. Acum sunt mai multe. Și îmi zice o colegă de muncă că, bă, Andrei, da, la tine în cap se întâmplă un viol, o dată vrei, o dată nu. Da, nu. Mulți mă întreabă de ce spun buci. Păi sunt cuvinte involuntare aleatorii. Heba. Aproape face trap.
Dar asta nu înseamnă că stau cu bucile în gură. Bineînțeles, aș avea vreo două gume despre buci, dar nu sunt de bun gust. Și eu m-am mulț pe treaba asta, vă dați seama. Iubitei mele plăcea să stea cu bucile în gură, însă ne-am despărțit. Și am rămas cu un gust amar. Pago, altă dată. Mulțumesc. Excelent, frate. Acum ceva timp am lucrat la Bingo Metro. Exact ca și Mitoșer, în machinul vindeam bilete. Exact ca și el, numai că într-o societate normală, cred că și el ar fi trebuit să facă același lucru. În fine, aveam un acvariu în față cu bilete, plin. Nu era plin. Da. Și nu știam de ce nu cumpără nimeni bilete. Până la un moment dat, când un prieten m-a văzut de pe partea cealaltă a drumului, zice că tocmai ce vinea o bătrânică. Eu făceam ticuri, buci, cac. Și... Da. Și mi-a zis că m-am văzut de pe partea cealaltă și că a văzut bătrânica, vinea încoace, s-a speriat și a făcut trei cruci și a luat-o în direcția opusă. Și am strigat după ea că, doamnă, stați că m-ați înțeles greșit! Cât a fugit bătrânica aia, n-a fugit toată viața ei. A fugit de trecut. Am observat că tot timpul mi-am ales locul de muncă complet nepotrivit. Da. De exemplu, mi-a aprobat turetul, știi? Instructor de tur, de tir. De tur! Nu, de exemplu, acum lucrez într-un call center. Cum sună un apel de-a meu? Bună ziua, a sunat la suportul tehnic, cu ce vă pot ajuta? Hei! Da. M-au auzit? Da! Așa. Atât de bine am început să fac ticuri încât am început să fac și TikTok. Serios, mă puteți găsi pe TikTok drept omul cu turet. Bine. Asta e nouă. S-a surprins singur. Asta e nouă și pentru mine. Ce? Foca. Da. Am venit aici ca să vă arăt că această tulburare există. Însă, nu. Această tulburare există și sunt probabil mai multe persoane cu sindromul Tourette în România care se simt judecați, se simt jenați sau le este frică să iasă în public. E bine, am venit așa să le demonstrez că, indiferent de dificultățile pe care noi le avem, putem merge înainte și cu zâmbetul pe buze. Vă mulțumesc! Bravo, măi!